Salutare la nou episod! Azi ne jucăm Stumble, update-ul cu Smurfy, care se numește The Smurf. Și să vedem și ne pică la spin, la kiwi. Sperăm că ne pică o specială, o legendară. Ia să vedem. Așa aproape. Ce aproape. Și dacă mai vreți să am episoade cu Stumble, guys, noi update-uri, să apăsați pe butonul de like și butonul de subscribe, să nu fie roșu, să fie gri. Și copilostelul și uitați harta nouă. Mă descurc destul de bine, vreau să încerc și așa, doar o dată, să văd cum e harta. Pentru că da, ghișe. Nu prea mă descurc. Ca harta s-a apărut cu câteva ore de ieri. Și nu trebuie să atinge chestia roșie. Și în partea stânga, în stânga, avem niște vieți. Dacă pierdem toate 5 vieți, murim, ne descalificăm. Așa. Consisi how super newbie. Oh, nu! V-am spus că nu prea știu să joc. Aici e aproape imposibil. Bă, era rechinul. Ce mă? E aproape imposibilos. Mai am doar o viață. Deci ce să zic? Hai să vedem dacă reușim. Am reușit, ok? Se pare că am reușit. Și aș vrea și o specială, o mitică nouă. Da, aș vrea eu. Și dacă mai vreți să am videoclipuri cu prietenii mei și de-astea, știți ce trebuie să faceți. Apăsați pe butonul de subscribe sau like și dați și comment. Bă! Ce m-a murit? Aoleo. Vai de capul meu. Ok. Nu pot să dau la un spin. Dar în loc de asta pot să iau un ăsta. Și aproape iau ăsta. Iepurile ăsta. Care pe bune chiar vreau. Deci îi dau o rundă normală. Sperăm că facem coroană. Știți cum mă cheamă? F2014. Pe Brawl Stars 5 ID. Pe Roblox Moș Crăciun Claudiu. Sau SH, nu știu cum. O să vă scriu pe Roblox. La inviatul de pe Moș Crăciun Claudiu. Sperăm că... Eu vreau să pișe neapărat Blockdash. La Blockdash e harta mea preferată și mă pricep. Știu să fac expro-uri. Consistency how să burn. You put down. Let us seduce. Nothing to put up in. Okay. Și vă rog, dați și mie like și abonați
că eu îmi doresc să fac 100 de abonați. La 100 de abonați vă dau vreo 10-20 de lei. La cine s-a abonat ultimul. Deci abonați-vă acum. Mă rog, chiar și 50. Ok, le-am dat pișorul ca să... Oh. Ok, bun. Harta asta... Știu eu așa să o joc. Oh, nu. Știu eu așa cât de cât să o joc. Adică nu e atât de grea. Puțin, așa. Eu, de obicei, mă duc pe aici, că aici e mai ușor pentru mine. Sincer. Hai să vedem dacă avem noroc. Bă, era să cad. Era să îmi dă bug. Aici, vreau să vă arăt o șmecherie. Duceți aici. Săriți. Până ajungeți acolo. Și a picat harta asta laser. Deci n-am dat skip. Că n-am pierdut. Doar că m-a chemat cineva puțin. Să aduc o foarfăcă. Harta mea preferată. Să puțin rășită, adică nu mult. Hai. Așa am făcut aici vere. Doamne. Dar măcar am făcut o misiune. Eu vreau o skin-ul ăla. Pe bune, chiar vreau. Vreau un premiu în turn ca să pot să iau, să fac un bloc de Endless. Să cumpărăm ofertă. Nu, hai să o cumpărăm. Acum o cumpăr. Gata. Am cheltuit deja. Stați, niște. Deja am cheltuit. Nu vreau să-mi iau acum emotul special de Halloween. O să fie prea insane. Ce să vă... Și hai să continuăm. Și pică și... Cum pică aceeași hartă ca înainte, nu? Care șansa? Nu. Ok. Mama. Hai să băgăm o rundă de asta. Am un tichet de la, deci pot să dau. Am un normal. Un tichet normal. Un legendary, ca să pot să dau un bloc de legendary. Asta pirat. E ok, nu e rău. Bun. Consensei au aprendido
Le-am dat pișorul la Draculas. Bun, am păstrat. Ac! Cred că Draculasul ăla e în fața mea. Am prins. Bun. Mama, nu. Please. Oh my god. Păi pierd. Nu m-am jucat prea mult runda asta. Dar... Bă! Imposibilos. Ok. M-am supărat. Ta. Mai putem să băgăm un tichet? Am 3 ticheturi. Nu m-am uitat câte ticheturi am. Ce ticheturi. Dar o să mă uit după rândul ăsta. Mare schelete acolo. Vedeți? Vulcanic, mamă, aș vrea să fiu cu hack și să văd ce se întâmplă. Adică cum arată harta mai exact adevărat. Și să am emoturi foarte bune. Aici o să dau un pișor. Ca să ajung mai în față. Dau joi. Asta e, am dat degeaba bănuțul ăla. Can't see how să hai că sunt cu 9 playeri care probabil au pum și de astea. Ca mine, hai că ia pișorul de apă, inima și banana. Hai să vedem. Bloc, deci. Ce mă, atât de slab? Bă. Aha. Dar asta câștig eu normal. Pot să fac și extra dacă vreau. Nu mi-e și dar după ce mi este. Ok. Sau join party, cred. O să fac și partea a doua. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!